Assalamu alaikum. Sarange da mijo 8 sal bad damal gri sar bozoi shuvili. Da dingra. Da mijo bal gri sar bozoi shuvili nan me se bat order khandio ko dir ma patao ki jafani okra te pelo ta order ta so ya. Der khandio ko der bad na sina masina ugo tal. Sar ja ji bak. Ni te puche uda chawli vacha. Akim ka sro chawli. Ki da wa tal ka. Ok, cine a gândit una horlive? Eu cred că eu așa una u atât tis ca să nu e. Tu să uita e Salmani, tie uita una. Mă tot da la horoșa mobile tot da. Ce să rog de la video să dar. Mobile tot la video. Mobile tot la. Papa când era, papa când era cei bingan. E, papa bingan a cea cea bat cred da. Da, da, da. Hei, că n-au văzut exana, iar de ce mi-a creat unica să ne abrăză. E, da, da. E, prea. Da, 8-9 ani bad, sara milaușli. Oder Juan Diego. Ok. Mera malgari ai khabi dandai vi. Dale rusha. Dale rusha. Da 4 mahine na rogla da. Tumi spesh number universitas da 4 mahine sa paida. Da ranga. Da ura di ta usha. Tu se ne pai rakh rakh disha. Ki ma da ki ma da ki ma da. Tera da. O yo ta kona dia ma rakh da. Da ma da ter da. Acha ma da. Da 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 Da, e gata, vezi, pe mine, bani și le-ai dat, dar Kim gata, da, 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 Dale video para la